Deci astăzi o să reacționez la melodia lui Viorel. Și a lui Vâlpița și a lui Maria Constantin. Deci Maria Constantin, o respect, nu avem nicio treabă, e o femeie pe care o respect ca voce, ca tot ce trebuie. Dar eu vorbesc despre Viorel aici și Vâlpița, da? O să reacționez în ceea ce privește pe ei. O să scot o melodie, o să zic, jur, mâine sau pe mine o să scot o melodie. O să grăbesc toate lucrurile doar ca să dau jos de Viorel. Că nu suport ca Viorel să fie locul 1. Nu înțeleg cum poate să fie locul. În fine. Să dăm drum, hai. Așa, dacă avem reclamă aici. La ce până... Să-l scoți de pe mut. Cu dintele ăla m-a zăpăcit. L-ai văzut? L-ai văzut? Nu. Uitam la tine. Stai să-l vezi. Ia uite. Cu dintele ăla, măi. Ia uite. Dar nici nu știu, măi, ia. Ia tot ce ochelare cu pizza! Măi, e nebun! Știi? Da. Ia Am văzut, acum l-am văzut. Băi, șeful meu, mă! Ia. După ce-l văd pe Viorel, îmi vine să-mi dau fațetele, just, că cred că s-a succes. Hai, nei. Frică bună! Mama are tricou cu Vâlpița, ești nebun? Ai văzut? Am văzut. Mama are și tricou. Se promovează frumos. Dar cine cântă? Cine cântă? Cine face lui tricouri? Mamă, unde s-a ajuns? Dă-i mai departe. Jos Vâlpița și Vâlpița! Dă-i, să! Ai văzut? Ia, încă o dată. Vreau să văd. Dar ia mea! Ia să Vâlpița! Vâlpița! Băi, dintele ăla mă omoară, mă, dintele ăla de argint, de aur, de ce e ăla, nu știu. Băi, șeful meu, măi, șeful meu! Dar Vâlpița ia pe 7. Dar vezi că Viorel dansează bine. Viorel nu dansează pe 7, adică e pe timp. Asta, cum cheamă? Vâlpița e pe 7. Bun, Viorel. Bun, Viorel. E imposibil să tragi, cred că l-a ajutat ăla la studio de la zăpăcit. Îți dai seama că Vâlpița cânta pe 7, că odată ce dansezi pe 7, cânt și pe 7, dar cum a cântat Vâlpița, dacă că e imposibil să cânti odată ce tu. Ea, cred că i-au zăpăcit pe ea la studio, ea chinuit de ea zăpăcit, în fine. Hop, hop, frumușică Maria Constantin. Bă! Frumușică, adevărat. Hop, hop, hop. Mamă, ce pantofi. Avea și sete. Am văzut asta, am văzut, da. Păi vezi că, băi, de fapt, el dă moda. Viorel dă moda. Asta zic. Ia, ia. Bă! Ai văzut cum face Vâlpița? Ai văzut? Am văzut. Mamă, zici că are ceva. Ia. Ce are? Nu știu. Ia. Boală? Uite, ia uite. De pe ea. Ia, de pe ea, de pe ea. Ia. E de număr. Da, mă, da. Ia. Ia, ia. Băi, eu mor, bă, au haz, mă, au haz, mă. Băi, mor. Ia. Ia, ia, ia. Da, Vâlpița, Păi n-ai înțeles, ea vrea să fie sus mereu. de-aia, bam, bam, bam. Jor Vâlpița, de-aia, bam, bam, sus. Adică niciodată jos. Locul 1, da, numărul 1. Ia. Era Viorel acolo îndrăgostit tot, iată. Cowboy.
Era îndrăgostit ca omul. Bă, dar mă, vulpița e hazul tot, vulpița e... Ia-o, ia! Ia! O, bine, mă! Bă, dar ochelaria, mă, termină, mă! Ia! Băi, băiatule, mă, ce faci, mă, aici? Ai pus una pe el? Ia și pune pe ea? Băi, m-a zăpăcit, mă, dar... Bă, cine i-a îmbrăcat aici? Deci e mondial, omul, deci e... Bă, e... Direct pe caracter, hă? Direct, bă, m-a zăpăcit. Îți dai seama că nu s-au îmbrăcat ei așa, e greu să te îmbraci așa, îți trebuie o anumită cultură, nu știu. Băi, leșin! Băi, leșin, eu sunt pizza și băi, are un haz, bă, ceva, au. Bă, au ceva oamenii ăștia, bă, nu știu, au hazul lor, jur că au haz. Adică te declari un fan? Bă, sunt fanul lor. Te declari fan? Da. Da? Ia, să vezi. Bă, dar ce bine arată Maria Constantine, nu? Te le asuci? Nu mai am nicio șansă, stai. Ia. Păsiță șefa mea, băi! Ia uite-l, băi! Ia uite-l, băi! Mi-ai văzut? Am văzut. Mamă, cât trabucul ăla, șef! Ia! Bă, Pablito! ia! Ia să vedem. Ia! Mamă, băi! Pe puțin Escobar. Aici, a? Pe puțin Escobar. Bă, ce Pablo Escobar e? Altceva. Mai mult de atât. Băi, vulpița! Bă, m-am terminat! Hop! Dar ce crezi, de returnela e mișto? Mamă, deci m-a omorât cadrul ăsta cu el când fumează, m-a omorât. Ia. Vulpița? O luat-o în brațe? Am luat-o în brațe, da? Păi și vulpița ce-a zis? Ce să mai zic? Fără cuvinte. Vă pup, am râs și noi, ne-am distrat. Ăsta e locul 1 în România, voi vă dați seama? Scot o melodie, numai să-l dau jos. Vă pup, vă iubesc, multă sănătate, Doamne ajută, aveți grijă de voi. Nu uitați să vă abonați, like, share, subscribe la canal, da?